Top 5 Adidas cu cea mai bună amortizare. 5. Hoka Clifton 8. Sunt așa de moi de parcă ai călca pe Marshmallow. Și talpa lată specifică brandului Hoka, care va oferi un confort maximal în timpul alergării. 4. Nike Air Zoom Pegasus 39, un model de bază la un preț accesibil, specializat pentru antrenamente și alergare. 3. Adidas Ultra Boost 1.0. Tehnologia Ultra Boost în combinație cu Prime Knit de la Adidas vă oferă senzații de nedescris. 2. Adidas Ultra Boost 22. Acest model este caracterizat de multă spumă super moale care îți oferă senzație de parcă ai călca pe o pernă. 1. După părerea mea, cel mai comod și mai moale model este Nike Air Zoom X Invincible. Are o spumă super moale și are un efect de elasticitate incredibil, de parcă te-ar arunca până în nouri. Dar tu, cunoști un model mai moale? Dacă da, scrie-ne în comentarii.